În timp ce elevii mai mici se odihnesc, cei mai mari continuă să muncească. Implicarea tinerilor în activități comunitare este o prioritate pentru primăria și Consiliul Raional din Orhei. Fetele și băieții din imagine reprezintă vocea tinerilor din toate localitățile raionului. Fiecare dintre ei a fost ales și votat în urma unei adunări de tineri din comunitățile lor. Acest forum organizat astăzi are drept scop identificarea necesităților și provocărilor cu care se confruntă tinerii. De asemenea, printre obiectivele acestui forum este să informăm tinerii privind importanța implicării lor în procesul de elaborare a bugetului raional pe sectorul de tineret. Tinerii consilieri și-au asumat responsabilitatea de a se implica în diferite activități și acțiuni, de a găsi soluții la o serie de probleme cu care se confruntă și de a participa la luarea deciziilor. Noi cu tinerii din localitate am discutat și în primul rând vedem probleme de ecologie, un teren sportiv am dorit în sat și un parc. Astea sunt primele. Pe viitor o să mai vedem. Semenii noștri văd un exemplu în fața lor și vor dori să, și ei ca noi să fie un exemplu pentru ceilalți, să facă o schimbare la ei în localitate, în ei și în ceilalți. Fiecare dintre acești tineri este convins că doar implicându-se activ în viața comunității poate contribui la crearea unui mediu mai bun pentru toți. Ei nu așteaptă ca problemele lor să fie rezolvate de altcineva, de stat sau de autoritățile locale. Ei iau atitudine, se implică și contribuie la rezolvarea acestor probleme. Astăzi avem oportunitatea să facem cunoștință cu noi consilieri, pentru că în luna mai în Consiliul de Tineret a fost o perioadă de recrutare a consilierilor cu noi, unde noi am organizat alegeri și am ales alți consilieri care să reprezinte această structură de tineret. În mare parte, realizarea obiectivelor Consiliului Raional al Tinerilor depinde de colaborarea cu administrația publică locală. În cazul raionului Orhei, tinerii sunt încurajați să fie activi. Vocea lor este auzită, iar inițiativele sunt nu doar apreciate, dar și susținute. Noi avem relații foarte bune de colaborare absolut cu toate primăriile din raionul Orhei, fără nicio excepție. Ceea ce facem în oraș, în orașul Orhei, împreună cu primăria orașului Orhei, încercăm să facem și cu primăriile altor comune, sate din raionul Orhei. Este important că vocea voastră să fie cât mai mult auzită. Consiliul local al tinerilor este cel mai popular model de participare al tinerilor și cea mai reușită formă de dialog cu administrația publică locală în problemele care îi afectează în mod direct. De fapt, Consiliul Raional are semnat acorduri cu Consiliul Raional Matur din orașul Orhei și cu Direcția de Învățământ, ceea ce ne permite un acces direct în școlile din satele raionului și, din experiența noastră, din alte proiecte, atât școala cât și primăria sunt foarte receptivi la cererile tinerilor, trebuie să fie doar dorința și inițiativa lor să meargă la ei. Ne bucurăm foarte mult să găsim aici la Orhei un nucleu foarte puternic și foarte activ de tineri. Acest nucleu este și datorită implicării conducerii raionului Orhei, care într-adevăr este o conducere tânără, care știe, nu din auzite, care sunt problemele tinerilor și vin cu dezvoltarea sectorului de tineret.